La doar 3 ani, Florina a cunoscut doctori și a luat medicamente cât alții într-o viață. Suferă de cancer ocular și a pierdut un ochi, imediat după depistarea bolii. Sufăr rău. Foarte rău. Nu vreau să mi-aduc aminte. Florina a fost operată și în locul ochiului stâng poartă acum o proteză care a rămas deja mică și va trebui înlocuită în curând. În prezent, face chimioterapie și familia speră că tratamentul îi va salva măcar ochiul drept, afectat și el. Se străduiesc cu toții să fie alături de Florina, însă nu e simplu. Banii sunt foarte puțini și atunci când întreaga familie este acasă, locuiesc 4 persoane în aceeași încăpere, singura pe care o au. Când trebuie să meargă la spital, Cosmina, fetița mai mare a familiei, le însoțește pe mama și pe Florina. Și tu stai în cameră, nu? Ba da, stăteam cu tine. Cu tine stăteam. Și stai, nu? Mama se ducea la baie, știi? Și stăteam cu tine în pat. În prezent, Florina și Cosmina sunt ajutate prin proiectul UNICEF desfășurat în județul Bacău și primesc un pachet de servicii sociale. În funcție de nevoi, un asistent social, un consilier școlar și un asistent medical comunitar ajută fetele cu ce au nevoie. Deși în timpul ăla când se îmbolnăm fetița, când am aflat, n-am știut ce să fac, unde să apuc. Și el mi-a făcut actele, el m-a ajutat ca să le fac. M-a ajutat foarte mult și el de acolo. Și cu vorbe, și cu ditătii m-a ajutat. Am discutat cu dânsa, am consiliat-o pentru a putea depăși cât de cât momentul. Să fie sănătoasă. Ca sănătatea nu-mi doresc nimic. Să fie să scap de spital. Trimite acum un SMS cu textul copil la 8844 și donează 2 euro în fiecare lună. Ajută-o pe Florina și alți copii ca ea să aibă acces la tratamentele de care au nevoie.